Curat lună! Acum să-l jupă. Spirituală! Auzi, mizerabil, să te întinzi o contra atâta ca să-mi facă un afront? Dumneata ai cocoane, să vine pe mine și n-am putut să... Era frică să nu ține creatul și până că am luat noaptea pe drum. Ei, l-ai găsit? Da, I-ai da. vorbit? I-ai dat? I-ai spus? Da. Ce-a zis? Mersi. Și tu ce i-ai spus? Pentru puțin. Nu i-ai zis cum ți-am zis eu? Ba da, la partea seară casă. Nu mai trebuia să-i arăți nimic, îi scrisesem eu un bilet deja unde să fie. Așa a zis dumneavoastră că a fi la sigur. Dacă seară casa, ce-a fi mai... Vine ajutorul de la... Și-a căsat persoana chestii mai șmaște, cum mai da. I-am luat la bani pe stulul și pe fudul curții, că mi-era frică să dea jupân cu de mine, o să ia ca să mă găsească. Prostule! Nu știi cine te-ai ieșit la noapte, nu mai dau ca să mă faci. Zic, persoana chestiunea așteaptă pe mai da. Da, și mi-a dat bine pe taxi. Anger radios! De când te-am văzut întâia dată pentru prima oară, i-am pierdut totul în Ce vos ai me e vos adore. Cui pretendeți vos să-i corect? Bine, mă fac cu mine pe amoare. Sunt într-o poziție fidorească și misericordioasă. Și nu mă vezi foarte fără. Ești o uroră sublimă, care devine nevoața lui. Într-o adorație poetică infinită de suspiciune misterioasă. Pline de revelie și inspirație. Care m-a făcut. Pentru ca să fac aici exactă poezică. Ești un crin plin de candoare. Ești o fragilă zampilă. Ești un rogobaș. Ești o tânără la lea. Un poet nebun și tangru te ador. Dar de poziție neturmentată fie-ți milă. Te iubesc. Spiritoare, unde tu te iubi, spune-i să aștepte cu fiu și mai devreme. Mai spune ce așteaptă. Acum am plecat. Nu cu o care nu pot să-mi dau voi iertatore. Nu știu, până curte. Nu crească. Dincolo. Spiritoare! Eu am plecat cu poate. Spiritoare. Spiritoare! Spiritoare!